Bine m-am găsit la un nou episod din Minecraft. Așa. Cumva o să vreau să-mi schimb numele. Nu. Stai, uite aici. Bâlbâie Y. Băi. Stai, mă. Gata. Băi. Ești, sunt prost. Nu-ți bâlbâieit. Gata. Păi să nu-ți bâlbâie, nu știu cum să zic. D-A-N-O-T I-L-B-I-E Y-T. Da. Așa. Da. Asta am vrut să fac. Haideți să intrăm pe lumea noastră, care va trebui să ne culcăm foarte repede. Bă, culcă-te, mă. Așa. Gata. Încă astăzi vreau să fac ceva. Să mă duc să iau sand. Calule, fă inimioare. Doamne ferește, e greu să faci. Calul să facă inimioare. Să aud chestii care nu ar trebui să vă intereseze. Nisend. Asta e. Nisendul. Deci sunt 8 cu 20. 3, 4, 6, 8. Nu. 10. Da? Bun. Porcilor. Ce? Ce? Dar atunci hău cu ce te ajută? Nu înțeleg. Nu înțeleg. Și nici nu o să vreau să înțeleg. Trebuie să fac repede un hău și să văd care-i treaba. Doamne. E pot ușor. Trebuie să fac un hău de urgență. Da? 1, 2. Fă hău. Să vedem. Pac. Pac. Nu mai înțeleg nimica. Ăsta revine la normal vreodată. Așteptăm și vedem. Doamne, cred că e ceva ce s-a adăugat nou în Minecraft.
ce vom face în acest episod? Vom încerca să găsim un slime. Ca să... Da, din gând, te rog. Bun. Haideți să luăm ăsta. Da. Să punem la geamuri. Dacă auziți ceva, eu merg într-o cameră în alta. M-am dus să mănânc niște chipsuri făcute în casă. Iar acum sunt axat numai pe joc. De aia trebuie să ne culcăm. O, ia uite cum. Deci arată mult mai frumos. Haideți să vedem de afară cum arată cu geamuri. Ia uitați ce frumos arată. Trebuie să mergem. S-a căutat iron. De ce? Pentru că ne trebuie. De ce ne trebuie? De aia. Bun. Facem bețe și torțe. Hai. Deci uitați. Aici mutăm. Bețele le punem aici. Da? Mai luăm o sabie. Și mâncare. Con plouă. Plouă, plouă, babele se ouă. Bun, deci sincer nu știu ce face asta. Ce face lopata mai exact. Habar n-am. Simplu. Unde să... Uite, pe aici era parcă mina. Și crescut copaci. Bă, nu văd nimica de ceața asta. Când plouă e ceață. Mama, cum se vede când plouă. Trebuie să pun asta așa. Cum se vede când plouă, ești nebun. Mamă, ce șmecher. Bun, aparent nu putem ieși afară. Hai să mai frecăm menta pe aici. Nu. Asta n-ai nevoie de ea. Ce să mai facem noi? Hai să facem polișturi. Facem polișturi. Ce face? 3 stone? Dar eu n-am stone. Să legăm stone la mine? Nu știu. Dar eu n-am polișt. Oh, poți face și din polișt. Bine de știut. Cred că am legăm să pun aici așa. Căraie. Că pe aici era... Ba nu era pe aici. Pe unde era că e ceața asta? Și nu văd nimic alt. Așa. Facem așa. Așa.
Păi bine facem. Păi, nu. A, nu. Gândiți la ceva ce s-ar putea să mă ajute. Prinde găina, prinde găina! Nu! S-a făcut asta. Și punem aici. Punem găina. Bun. Deci o să pun pe aici. Pe aici ceva blocuri ca să nu mă atace zombi, gen. Nu știu dacă e bine. Dacă ar fi ok ce aș vrea eu să fac. Deci vii pe aici. Aici sunt blocuri. Poți să vezi pe geam, că va fi un geam. Sper că ar fi șmecher. Având în vedere faptul că nu cred că o să ne trebuiască vreodată să ajungem undeva și să nu avem timp. Bă, dar nu mai avem coal. Cred că am de gând să pun vreo 20 de bucățele. Nu. Aici. Bă, fulgeră. Bă, fulgeră, nu știu cum să văd. Nu mai trebuie sand. Trebuie să mă ridic. Așa. Să mai trebuiască sand. Dar deocamdată e cu ăsta. Uite așa. Așa, așa. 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 Venim aici. Așa, așa, așa. Nu! Stăiau. Așa. Așa. Bă, cred că așa e ok. Destul de ok. Bă, și eu o să fiu un râu. Să ne trebuie găleți pentru asta. Se pare mie sau e ceață și în casă? Bă, mi se pare că e fum în casă. Nu știu, mă fire. Ce să mai... Hai să mâncăm ceva. Că tot ne e foame. Și ce să facem? Nici nu știu când, dacă e noapte. Trebuie... S-a terminat, dar tot e ceață. Sau nu mai e ceață? Bă! Calul morții infinite! Ce e ăsta? M-a dat slowness! Bă, ce e ăsta? Bă! Bă! M-a dat slowness. Mor, mă! Bun! Asta a fost ciudat.
Cam atât o să fie. Abia acum am văzut cât s-a trecut. Papa! Doamne!